Salutare tuturor, o nouă săptămână importantă în piețele financiare. Miercuri, toți ochii pe Jerome Powell și pe Rezerva Federală din Statele Unite, deoarece este așteptată să taie încă o dată dobânda de referință cu 25 de puncte de bază. Oare Jerome Powell ne va face o surpriză de data asta sau chiar va tăia în așteptarea analiștilor? Vom discuta fix în acest video ce așteptări să avem și lucrurile cheie la care ar trebui să ne uităm, pentru că lucrurile alea vor aduce foarte mare volatilitate în această săptămână plină de evenimente. Pe lângă faptul că avem această ședință Fed de la ora 20:00 ora României și apoi conferința la 21:30, avem și raportări financiare imediat după. Va raporta Meta, va raporta Google, vor raporta giganții pe partea de tehnologie, inclusiv joi vom avea Apple. Avem foarte multe raportări despre care vom discuta și despre ele în acest video, dar un pic mai puțin ne concentrăm pe partea de Rezervă Federală și ce va spune Jerome Powell, ce va face și reacția pe care piețele o vor avea. La nivel geopolitic vom vedea întâlnirea în sfârșit dintre Xi Jinping, președintele Chinei, și Donald Trump, președintele Statelor Unite. Asta va fi joi, deci a doua zi, undeva joi dimineața. Vom vedea ce se întâmplă acolo, dacă în sfârșit vor ajunge la o înțelegere pe partea de trade. Vom discuta în acest video și lucrurile cheie la care ar trebui să ne uităm mergând spre această întâlnire. Știm foarte bine că piețele financiare au reacționat fie în sus, fie în jos de fiecare dată când erau probleme la nivel de trade, la nivel de comerț între Statele Unite și China. În sfârșit pare că suntem destul de aproape de o înțelegere. Dacă acea înțelegere nu vine, acele tarife de 100% adăugate Chinei de la 1 noiembrie vor rămâne în vigoare, dar sperăm să nu se întâmple asta. Deja piețele financiare au reacționat foarte pozitiv dacă ne uităm la S&P 500 care a făcut un nou maxim istoric, dacă ne uităm la Nasdaq care a făcut un nou maxim istoric. Piețele bursiere merg foarte bine mergând spre această întâlnire între Xi Jinping și Donald Trump, dar și pe întâlnirea Fed în care Jerome Powell și comitetul lui, că nu decide el singur, ne va spune ce se întâmplă pe dobânda de referință. Un lucru cheie care eu îl văd în ceea ce privește această ședință este încetarea QT-ului, adică scoaterea banilor din economie și balanța Fed. Balanța Fed care a fost undeva la 9 trilioane, adică au tot cumpărat obligațiuni guvernamentale din 2020 până în 2022, a ajuns la 10 trilioane și acum vând aceste obligațiuni și scot bani din economie începând din 2022 până în prezent, în 2025. Sunt zvonuri că s-ar opri acest QT, așa zicem noi aici, Quantitative Tightening, dacă e să-i zicem pe engleză. Sunt vorbe la nivel de JP Morgan și alte bănci americane că Jerome Powell s-ar gândi să facă această încetare chiar de la ședința asta. Voi spune și opinia mea dacă va înceta sau nu va înceta și care va fi reacția cel mai probabil pentru aseturile de risc, deoarece până acum acolo a fost problema, faptul că Fed-ul scotea foarte mulți bani din economie, iar aceste aseturi de risc n-au avut, să zicem, iubirea atât de mare pe cât am fi vrut-o mulți dintre noi, mai ales cei implicați în chestii mai speculative. Bun, hai să începem. Astea sunt lucrurile pe care le vom analiza. Dacă sunteți privitor nou aici, aș aprecia un subscribe. Văd că mulți dintre voi vă uitați mii și mii de vizualizări, dar în puțin apăsați subscribe, mai ales mergând spre ședința FOMC de mâine, unde vom avea live. Vom începe live undeva la ora 19:00 și îl vom termina undeva spre miezul nopții, deoarece vrem să vedem în timp real ce se întâmplă cu Jerome Powell, cu raportările financiare, cu Trump și ce mai face el. Da? Bun, hai să discutăm un pic aici, apăsați subscribe și like la final, deoarece așa merge algoritmul dacă vă place, și lăsați un comentariu. Ce credeți că va face Jerome Powell mâine? În sfârșit va opri acel QT? Va mai tăia 25 de puncte de bază? Lăsați un comentariu deoarece e important și opinia voastră. Bun, hai să ne uităm un pic aici. Deci, probabilitatea, după cum o vedem în momentul de față aici, probabilitatea undeva la 97,8% ca Jerome Powell să taie dobânda de referință cu 25 de puncte de bază. Și nu numai asta. Avem o probabilitate că și la ședința de pe 10 decembrie Jerome Powell să mai taie o dată. Deci ar trebui să mai vedem două tăieri de dobândă. Acum, Jerome Powell ce va face el? Adică va tăia dobânda? Nu va tăia? Din punctul meu de vedere o va tăia. De ce? Piața muncii. Piața muncii este în momentul de față în suferință, iar Donald Trump n-a vrut, având în vedere că guvernul Statelor Unite este închis, să-i dea aceste detalii în legătură cu cum merge piața muncii în momentul de față. Merge bine, nu merge bine, cu șomajul undeva la 4,3%.
Din raportările, să zicem așa, ale analiștilor, chiar dacă n-am văzut raportările propriu-zise, șomajul ar fi tot pe la 4,3, hai undeva la 4,4. Problema vine din adăugarea de locuri de muncă, care așteptarea este ca aceste adăugări de locuri de muncă să fie în continuare în scădere în următoarea perioadă. Mai ales că am văzut și disponibilizări. Tocmai ieri a venit o știre că Amazon a dat afară undeva la 30.000 de oameni, deci 30.000 de locuri de muncă au fost șterse cu buretele. Ceea ce din nou asta te duce cu gândul că ești într-o încetinire cât de cât a pieței muncii și care ulterior va duce și la o încetinire economică și de asta tai. Acum hai să vorbim și despre QT. Îl va opri sau nu îl va opri? Aici va fi destul de aproape. Deci cred că acolo la 25 de puncte de bază e cam bătut în cuie. O să o vedem. La nivel de QT, dacă îl oprește sau nu oprește, de la 9 trilioane, vă ziceam, acum are undeva la 6,6 în balanța Fed. Va opri acest QT sau nu? Aici e 50-50. Eu zic că sunt șanse foarte bune să nu-l oprească acum, dar să anunțe o oprire în decembrie. Ce ar însemna asta pentru piețele financiare, dar mai ales pentru aseturile de risc? Ar însemna că dacă Jerome Powell nu oprește QT-ul acum, ai putea vedea o corecție, mai ales că piețele deja merg în sus în FOMC. Știm teoria că dacă piețele merg în sus în FOMC și au urcări în FOMC, vor corecta. Acum vedem o mică corecție astăzi pe piață, dar nu este nimic să zicem atât de grav, mai ales că piețele au urcat în zilele precedente înainte de FOMC. Dacă totuși mâine vom vedea o corecție mai mare, atunci da, probabil vom pune un bottom similar cum am pus în trecut la ședințele FOMC, dar dacă nu anunță acest QT că se oprește și anunță că se va întâmpla abia în decembrie, este foarte probabil să ai o săptămână, două în care piețele să meargă în lateral și să corecteze și de-abia apoi să-ți facă acel price in pe QT, deoarece asta facem acum, se face price in pentru o dere de 25 de puncte de bază acum, dar să mai face un price in, adică piețele deja reacționează înainte, asta înseamnă price in și urcă înainte de eveniment, se mai face un price in pentru încă o tăiere pe 9-10 decembrie, când vom vedea ultima ședință FOMC din acest an 2025, plus mulți analiști, cum vă ziceam, cei de la JP Morgan ne spuneau că s-ar putea întâmpla și acum această încetare, să zicem, a QT-ului. De ce? Pentru că sistemul bancar nu mai are atât de multă lichiditate și asta este o problemă. Jerome Powell va opri numai dacă e o problemă în sistemul bancar și taie numai în momentul când e o problemă în sfera de locuri de muncă adăugate sau șomaj. În ambele pare că scârție, da? Pare că scârție mai mult partea de șomaj decât de lichiditate din sistemul bancar. Poate ea încă mai rezistă. Ați văzut deja acele bănci regionale care din nou aveau probleme de lichiditate și atunci Fed-ul trebuie să intervină și să dea ceva lichiditate înapoi. Acum, e o preconizare că Fed-ul va adăuga 1,5 trilioane de dolari în viitor la nivel de lichiditate și asta s-ar putea resimți foarte bine în piețele financiare, dar la un moment dat și în partea de inflație. Deci nu cred că vom vedea o încetare a QT-ului, deoarece Jerome Powell nu poate să fie chiar atât de pozitiv. Nu vine cu tăierea, dar nu și cu încetarea QT-ului probabil, dar probabil o va anunța. Asta se traduce în piețele financiare cu probabil o volatilitate mai negativă la început și ulterior un bottom care ar putea să fie, nu știu, la început de noiembrie sau undeva la jumatea lunii noiembrie pentru a face acel price in până pe 90. Deci până pe 90 ar trebui să vezi deja aseturile de risc, ar trebui să urce destul de bine în acea ședință FOMC care va avea loc pe 90 decembrie. Deci asta aș putea vedea aici, e destul de clar că să taie dobânda, asta este de analizat și desigur opiniile lui Jerome Powell de la 20:30 ora României, deoarece s-a decalat, s-a dat ora înapoi, iar la americani încă nu s-a întâmplat asta, de asta este o decalare și este mai devreme dacă vă întrebați această ședință. Mâine cred că asta vom vedea și astea sunt lucrurile pe care trebuie să ținem ochii, da? Deci ce va zice despre piața muncii, dacă va înceta QT-ul, astea sunt lucrurile care vor mișca, să zicem, piața. Dacă nu ați văzut videourile precedente despre FOMC, mereu fac înainte, uitați-vă, deoarece acolo am explicat cum merge comitetul lui Jerome Powell, cum este format, cum se votează, că nu decide doar el, de asta probabil o să fie cât de cât împărțit la nivel de încetare QT și la nivel de cât se taie. Acum mulți ar vrea să taie 50 de puncte, eu n-aș zice că ar fi nevoie momentan de un 50 de puncte de bază. De ce? Dacă inflația chiar revine și apropo, hai să vorbim despre inflație, intrăm imediat, dacă inflația chiar revine, pe urmă Fed-ul nu mai are modalități, tool-uri în care să reacționeze la urcare a inflației.
Hai să ne uităm un pic aici la nivel de inflație, deoarece este important. Mulți zic că inflația ar fi trebuit să fie mult mai sus, având în vedere că avem aceste tarife. Țineți cont că mare parte din aceste tarife n-au intrat atât de mult în vigoare. Știți foarte bine, Trump a venit cu acea pancartă, ne-a arătat tarifele, dar până la urmă n-a ținut multe dintre ele. Dar unele sunt încă, să zicem, intacte la nivel de tarife, iar inflația pare că nu vine momentan. E un proces mai de lungă durată în ceea ce privesc aceste tarife și inflația pe care poate să o aducă tarifele respective. Clar că va aduce o inflație, dar durează până când ajungi la inflația respectivă. De asta poate nici nu observăm atât de puternic momentan și poate asta este bine, pentru că ați văzut inflația scăzută, dobânzi în tăiere, asta înseamnă foarte bine că mergem spre un soft landing și mergem spre o piață bursieră în continuare în creștere, având în vedere că analiștii ne spuneau că probabil va corecta. Uite că nu corectează și încă o dată a făcut un nou maxim istoric și asta e bine și pentru aseturile mai de risc, gen criptomonede, pentru că dacă bursa rămâne solidă și celelalte probabil vor urma, nu? Au un lag, dar vor urma. Bun, la nivel de inflație am văzut săptămâna trecută, vă invit să intrați danielniță.ro, aveți acest dashboard frumos aici, danielniță.ro, vă faceți cont și vedeți tot dashboard-ul ăsta, e ceva ce aveți nevoie, credeți-mă, dacă activați în piețele financiare. Și nu trebuie să dați momentan niciun bani, este absolut gratuit, vă faceți cont și îl activați, da? Mergeți la secțiunea calendar aici frumos și aici aveți calendarul economic și calendarul de raportări. Momentan vorbim despre calendarul economic, puteți căuta după eveniment tot ce vreți voi. La nivelul ăsta, dacă ne uităm aici la inflație, inflația a venit destul de bine, pentru că Trump a zis, da, știm, inflația o să vină bine, îi dăm rezultatele astea lui Jerome Powell să nu vină, să zicem, în blind, adică orb Jerome Powell la conferință să zică că nu are niciun fel de date economice și nu taie dobândă. Aia odată, se poate vedea aici inflația care a venit destul de bine la 3%, da, 3% corul și 3% CPI-ul simplu așteptat era la 3,1 la amândouă. Deci a venit sub așteptările analiștilor, chiar dacă, să zicem, inflația este în urcare an peste an, de la 2,9 la 3, nu este atât de rău pe cât ne spuneau analiștii că inflația se va duce la cer. Cel puțin nu s-a întâmplat asta, iar dacă ne uităm la core e și mai bine, pentru că corul era așteptat la 3,1 și el a venit la 3, ceea ce este excelent, se uită mai repede la această inflație care exclude anumite lucruri din economie, nu știu, energia și alte lucruri care e mai apropiat, să zicem așa, de o inflație reală. Bun, deci inflația cumva stă destul de bine aici, iar șomajul, dacă mergem, îl puteți găsi tot pe danielniță.ro, la secțiunea dashboard puteți găsi foarte rapid aceste informații, dacă mergeți mai jos aici, da, vedeți inflația, vedeți șomajul și când este următoarea ședință FOMC, deci pe 29, dar șomajul este la 4,3, dar după cum vă spuneam, analiștii ne spun că piața muncii în continuare nu este puternică deloc. Deci asta este așteptarea pe care o avem de la Jerome Powell. Acum, desigur, mai avem și aceste raportări financiare și ele destul de importante, le găsiți și pe ele tot acolo, tot pe 29, pe 28 avem Visa, pe 29 avem așa, Microsoft, Alphabet, Meta aici și Caterpillar, deci avem destul de multe, Boeing și el foarte interesant. Acum, eu cred că vor lovi în continuare aceste companii de tehnologie, deoarece ele au făcut foarte bine, cu o inflație cât de cât mediană, cu inteligența artificială care a prins extrem de bine în ultima perioadă și nu este doar un hype, ai și lucruri reale care vin de acolo, a mers foarte bine și cred că majoritatea vor lovi, adică cred că va lovi, avem aici așteptat 75 de miliarde pentru Microsoft, cred că va lovi, 99 de miliarde în venit pentru Alphabet și pentru Meta 49, cred că toate vor lovi, depinde aici la EPS estimat dacă vom lovi pe acest venit pe acțiune, e important să vedem dacă lovesc și aici, dar eu zic că vor lovi majoritatea și apoi mai avem joi, dacă ne uităm, Apple, Amazon, foarte important și aici Apple, Amazon, 102 miliarde așteptat la Apple și la Amazon 177. Cred că vor lovi acel iPhone 16 sau cât e acum, 17 sau ce număr mai e, se vinde destul de bine, chiar dacă oamenii, să zicem, nu erau atât de fericiți la început, acum se pare că vânzările stau destul de bine și asta o să aducă venit foarte mare, plus că Apple mai merge și pe alte zone, cum merge și Tesla, pe inteligența artificială, la fel și Google merge pe inteligență artificială. Google a fost lovit de faptul că cei de la OpenAI au lansat un nou browser. Ați văzut unul de inteligență artificială și au fost loviți un pic din perspectiva asta. Vedem dacă e ceva real acolo și dacă reacția poate, să zicem, la Google să fie un pic mai slabă decât la celălalt.
Deci asta e zona de volatilitate. Mai avem una aici, una foarte importantă, îl vedem pe Donald Trump și cu Xi Jinping, care se vor întâlni în sfârșit joi dimineața. Acum nu știu dacă e joi dimineața la noi sau joi dimineața la ei, dar joi cel mai probabil vom vedea. Poate vă fac și un video separat dacă vă interesează ce se întâmplă aici între cei doi. După, dar momentan lucrurile arată cât de cât bine, pare că s-au înțeles înainte, deoarece așa merge treaba. Delegațiile celor două țări se întâlnesc înainte, parafează contracte, lucruri, treburi și apoi cei doi se întâlnesc, dau mâna și gata. Acum o dăm la pace, avem dealurile semnate, toate cele bune. Acum e un summit în momentul de față în Asia și cei doi vor fi acolo. Ei se vor întâlni în Coreea de Sud. Era să zic Coreea de Nord. Se vor întâlni în Coreea de Sud, cu toate că Trump a zis că ar vrea să mai întâlnească cu Kim Jong-un în Coreea de Nord, dar nu se va întâmpla acum. Se va întâlni cu Xi Jinping momentan în Coreea de Sud. Da? Momentan are tur, a fost în Japonia și s-a întâlnit cu nou prim-ministru al Japoniei, care este în premieră o femeie. Puteți căuta și voi pe Google să vedeți acolo, Sanae Takaichi o cheamă. E foarte interesantă deoarece are cam aceeași viziune pe care o are Trump despre lume. Ce să vezi, încă un, nu știu, naționalist, o lider planetar, de data asta în Japonia. Înainte să plece din Japonia, japonezii sau prim-ministrul Japoniei a zis că îi va da 550 de miliarde în investiții în Statele Unite. Nu poate să meargă economia Japoniei și nici economia Chinei și nici economia Statelor Unite dacă ăștia se ceartă între ei. De ce? Păi cine deține acele trilioane în datorie, 37 de trilioane pe care le are Statele Unite? Cine le deține? Pe mare parte din acea datorie este indusă de Japonia și de China. Ok? Deci n-au cum. Economia lor este foarte interconectată. Fac chestiile astea deoarece, mai și manipulează piețele câteodată. Și Trump și ceilalți, nu? Ne pupăm cu China, ne urâm cu China. În final se va pupa cu China pentru că n-are cum. În final și Japonia se va pupa cu Statele Unite și cu China. Ați văzut că și nou prim-ministru japonez a avut totuși niște lucruri bune de zis de China în ultima perioadă, ceea ce e destul de interesant la nivelul ăsta. Mai e ceva între cei doi, desigur vor discuta și despre acele elemente rare, de pământuri rare, resurse rare sau cum vrei să le zici, dacă se vor înțelege acolo și dacă China va mai cumpăra soybeans de la Statele Unite, că asta era marea grijă a lui Donald Trump, dacă cumpăra soybeans sau nu cumpără soybeans. Da, păstăi de fasol sau nu știu cum vine în traducere pe română, dar asta era marea lui grijă, nu? Dacă o să mai cumpere ăia, pentru că producătorii americani suferă în momentul de față. Deci pe asta se va discuta, mulți zic că se vor mai discuta și pe Taiwan, acolo câteva lucruri interesante și desigur conflictul între Rusia și Ucraina, care China are un cuvânt greu de spus. Am văzut că în ultima perioadă n-a mai cumpărat petrol pe maritim de la ruși, deoarece erau îngrijorați că vor fi atacate acele nave petroliere și alte chestii. Vom vedea dacă se duce și discuția în sfera respectivă și de ce n-au mai cumpărat chinezii. E cu duș întors, probabil n-au mai cumpărat petrol, nu ca să-i facă neapărat pe plac lui Trump, cu toate că și asta e parte din discuție, ci ca prețul petrolului să urce, ceea ce s-a și întâmplat. Prețul petrolului a atins 62-63 dolari per baril. Deci asta vom vedea săptămâna asta, o săptămână foarte importantă și opinia voastră în comentarii este importantă. Ce crezi că vom vedea la volatilitate? Cred că volatilitate va fi. Dacă urcăm în FOMC e foarte probabil să corectăm. Dacă Jerome Powell nu încetează QT-ul și eu nu cred că îl va înceta, din nou va fi o volatilitate negativă pe termen scurt. Pe termen median și lung, probabil piețele de risc își vor reveni, deoarece lichiditatea alea 1,5 trilioane pe care Fedul le va injecta înapoi în economie se vor simți mai devreme sau mai târziu. Trebuie să țineți cont că această inflație în primul rând intră în asset-uri, că dacă n-ar intra în asset-uri, o pâine ar costa foarte mult în momentul de față. De asta aceste asset-uri, inclusiv Bitcoin, inclusiv bursa, inclusiv tot ce ține de aspectul financiar, e ca un tampon pentru inflație și atrage toată inflația asta care vine din, desigur, printare de bani, că de acolo, de unde poate să vină din altă parte. Fiți aici mâine, vedem ce se întâmplă și discutăm în timp real. La final vă las cu o promoție foarte interesantă aici a celor de la Bybit. O puteți vedea, vă las și în comentarii. Dacă sunteți fan Dinamo, faceți cont și puteți primi gratuit un bilet la Dinamo CFR și multe alte premii pe care vi le las aici în descriere. Faceți cont, depuneți 100, primiți bilet și mai primiți și 20 de USD
USDC după. Deci foarte interesant. Toate linkurile aveți în descriere, Patreon, unde găsiți toate linkurile mele, unde găsiți toate portofoliile mele la zi, de cripton, de acțiuni, tot ce vă interesează și playlist de trading pentru începători tot. Găsiți acolo. NordVPN, toate în descriere. Stay safe, much love, ne auzim mâine.